Agitație mare în toată România. În subsolul țării au fost descoperite cantități imense de gaz de șist, considerat combustibilul viitorului pentru că resursele tradiționale se vor termina. Forțele speciale ale Marinei SUA sunt interesate de el. Europenii și rușii vor începe și ei să foreze la noi. Dar statului român nu-i pasă. Nu face prospecțiuni, nu investește, nu se gândește nimeni că exploatându-l am putea trăi și noi mai bine. Așa că îi lăsăm pe străini să scoată gazul, deși de pe urma lor vom rămâne cu mai nimic. Taxele pe care le vor plăti vor fi infime. Noi nu mai avem țiței oficial după documentele companiei, în general, în jur de 12 ani. Asta este cifra pe care trebuie să o aveți în minte. Rămânem pe o estimare de circa 15 ani. Odată cu scăderea rezervelor, nivelul producției nu poate fi menținut. Și atunci o să scadă și nivelul producției și o să fie o perioadă mai lungă. De câțiva ani încoace, ni se tot spune că am sărăcit. Nu mai avem resurse naturale. Trebuie să trăim din importuri de petrol și de gaz. Așa se explică, ni se spune, prețul uriaș pe care îl plătim pentru încălzire și carburant și implicit pentru hrana care ni se scumpește de la o lună la alta. Și totuși, ca de obicei, adevărul e departe de declarațiile oficiale. România este una dintre țările europene foarte bogate în resurse de petrol și gaze. În acest moment pot să spun că după Marea Britanie suntem pe locul 2 în Europa din punct de vedere al resurselor potențiale. Adică pământul României are resurse naturale atât de mari, încât am putea trăi liniștiți din ele câteva decenii și, dacă am vrea, am dat și la alții. În principal, avem un țiței special, care e considerat acum de americani ca fiind combustibilul viitorului și care a stârnit panică la ruși. Doar că totul e ținut secret pentru a servi unor interese financiare uriașe. Vorbești de 1 milion, vorbești de 1 miliard, 2, 3 de euro, 5. Cantitățile sunt proporționale cu grosimea și cu area de dezvoltare la alea. Și suprafețele și volumele sunt mult mai mari decât alea cu țiței clasice. În timp ce noi trăim în coșmarul sărăciei, străinii au aflat că România e numai bună de exploatat. De 2 ani, companii occidentale investesc aici sute de milioane de euro și descoperă în continuu noi zăcăminte împânzite pe tot teritoriul țării. Europa se uită spre România ca o alternativă pentru că este cunoscut la nivelul marilor companii că România este o țară cu un imens potențial. De curând, al doilea producător de petrol din Statele Unite a intrat în premieră pe piața românească și a obținut licență de explorare în Dobrogea, unde se estimează că ar fi importante zăcăminte de gaz de șist, un tip de gaz despre care la noi nu s-a vorbit niciodată. Compania MOL din Ungaria prospectează și ea vestul țării, iar Exxon, cel mai mare producător din America, cercetează fundul Mării Negre. Revoluția energetică ar putea să înceapă în România de la malul mării. Compania Chevron din America a obținut licență de explorare aici, în Vama Veche, în Costinești și în Adam Clisi. Bătălia este însă uriașă în întreaga țară. Miza o reprezintă resurse în valoare de câteva miliarde de euro, pe care însă statul român pur și simplu nu le vede. Studiile de specialitate nu indică perspective așa de încurajatoare ca în Statele Unite. Deocamdată nu putem face publice astfel de date. Probabil că în viitor, când va fi momentul potrivit, vom veni și cu declarații cu privire la astfel de gaz. Și totuși, gazele există. Ca să ajungă la noi însă, am avea nevoie de câțiva guvernanți cu viziune care să priceapă cât de mare e miza. Miza e puțin spus. Este vorba de un potențial și totdeauna când apare o noutate, toată lumea se concentrează și încearcă să descifreze și să vadă cât de mare este afacerea. Zăcămintele astea de shale gas care ziceți voi sunt așa de interesante acum încât nu se poate vorbi despre ele. Nu încă. Mai clar, în baza datelor obținute deja, specialiștii americani estimează că resursele de gaz de șist ale României ar putea fi de 4 ori mai mari decât cantitățile de gaz convențional despre care se vorbește oficial.
această hidrocarbură se formează în special în locurile de unde s-a extras țiței. Până de curând nu s-a știut că gazul de șist se găsește în cantități atât de mari și nici nu au existat tehnologii pentru a-l extrage. Ele s-au inventat însă când a apărut teama că resursele sunt pe epuizate, iar descoperirea gazului de șist a produs agitație în toată lumea. El va deveni combustibilul acestui secol. Americanii de la Chevron au fost atât de fericiți de descoperirea făcută în Dobrogea, încât au cumpărat repede cu 25 de milioane de euro încă un teren de lângă Roman, unde cred că s-ar afla un zăcământ uriaș de gaz de șist. Aici s-a lucrat, până aici. Au venit, aici au făcut organizare de șantier și aici, în zona asta, s-a lucrat. În zonă se vorbea deja că ar exista gaz. În urmă cu 3 ani, când i-a lovit seceta, sătenii au săpat un puț adânc și, în loc să dea de apă, au dat de gaze. E o pungă mare, spune primarul din Sagna, așa de mare că ajunge până la ucraineni. Oficial însă, secretul e păstrat cu strășnicie. Se vorbea, dar practic nu se știa nimic. Or fi dat de gaz, dar ei au spus atunci undeva muncitorii, domnule, n-am găsit mai nimic, suntem bogați, dar cred că numai cu numele sau cu gânduri. Peste Siret nicio comună nu are gaz metan. Că interesul americanilor în zonă e foarte mare, o dovedește o scrisoare primită de Ministerul Economiei de la o organizație din care fac parte trupele speciale ale armatei SUA. US Navy, SEAL și US Marshal. Organizația anunță că ar vrea să exploateze hidrocarburile de la noi, adică să asigure de aici alimentarea vaselor americane de război. Nu le vor într-o zonă ostilă, acolo unde, din punct de vedere geopolitic, ei sunt aliați. US Navy consumă mai mult combustibil decât orice altă companie. Tot la Marea Neagră, compania americană Exxon explorează chiar acum, împreună cu OMV, platoul occidental. Americanii au găsit profitabilă asocierea cu austriecii, pentru că aceștia din urmă dețin aici un perimetru bogat în petrol și gaze. Vestea despre bogăția noastră a ajuns și la ruși, așa că Lukoil începe și el explorarea unei suprafețe de 4.000 de kilometri pătrați în zona disputată cu Ucraina, unde se presupune că s-ar găsi 100 de miliarde de metri cubi de gaze și 10 milioane de tone de țiței. Noi avem acolo gaze pe vreo 14 ani, 13-14 ani, dacă n-am mai luat import deloc din altă parte. La câteva sute de kilometri distanță, la Boboc, în Buzău, englezii de la compania Zeta Petroleum au dat și ei lovitura. Au descoperit recent un zăcământ important de gaze naturale. Nu există niciun mister, gazul este aici și noi credem că a mai rămas gaz de exploatat. Descoperirea britanicilor a fost făcută pe un teren care a aparținut odată statului român, dar pe care noi l-am abandonat considerându-l secătuit. România totuși este o țară care are petrol, care a avut petrol, care are o istorie, care are un lucru încă de spus în industria petrolieră. Deci lumea vine aici în mod natural. Englezii cred că pe suprafața de 75 de kilometri pătrați există rezerve de 750 de milioane de metri cubi de gaze, evaluate la 400 de milioane de euro. Vestea descoperirii s-a dus repede în sat și toată lumea vorbește despre asta. E o pungă mare de gaz și că 5 ani de zile nu mai are treabă România de gaz. Cred că ne împăcățim. Noi, tot aia mai nu noi. Noi tot sărați suntem. De altfel, toată zona Buzăului ar putea deveni în câțiva ani un Eldorado al căutătorilor de țiței. Firesc, având în vedere că în 1857 Sărata Monteoru și Berca au fost primele exploatări de petrol din lume și se vorbește că și acum munții Buzăului sunt plini de țiței și de gaze. Focul viu de la Lopătari stă mărturie. De când e așa? E de sute de ani. Arde. Am spus, mult stinge decât numai vântul. Dacă bate vântul, îl stinge. Eu așa l-am pomenit. Eu zic că e o minune. Dar de undeva vin niște gaze care se vede că arde, că dacă n-ar fi gaze, nu ar arde. În vestul țării, agitația e maximă. 10 de firme străine au împânzit zona și fac anunțuri șocante. La granița cu sârbii, la Jimbolia, englezii de la Zeta Petroleum au plecat pe urma gazului și au dat de petrol. Foarte mult petrol, 6 milioane de barili, adică 1 miliard de euro. Terenul a aparținut Petrom, care însă l-a lăsat în paragină. Exploatarea s-a oprit prin 2005-2006, iar parcul a început să fie demolat atunci, deci dezafectat, dar nici până în ziua de azi nu s-a terminat lucrările. Ion Andronache este inginer de foraj și fost șef de sondă la parcul Jimbolia. Se miră puțin că noi n-am făcut până acum nimic cu punga de petrol de acolo, în timp ce peste graniță sârbii exploatează zăcământul în continuu din anii 80. Înseamnă că partea lor e mai bogată decât partea noastră, fiind un zăcământ comun?
Ce înseamnă? Nu înseamnă mare lucru. Ei exploatează zona lor. Și noi exploatăm pe a noastră. Nu am fost în stare să o exploatăm. Explicația e că ei sunt sârbi și noi români? Sau? Da, depinde și omul care le exploatează. De când cu veștile despre marea bogăție de la marginea orașului, viceprimarul se visează un mic șeic. Vrea să construiască în Jimbolia blocuri după modelul celor din Dubai. Să visăm aici, în zona Bălților, în zona aia de agrement, precum am visat în Dubai. Potrivită pentru un șeic adevărat. Un șeic adevărat, nu un mic șeic presupus. Fără portofoliu, fără bani, fără... Deocamdată însă e doar un vis. Englezii nu au început să investească, așa că la marginea orașului se ridică triste urmele exploatărilor abandonate de Petrom. La noi ruginez pentru că investițiile s-au oprit. Ca orice investiție, lipsa banilor duce la abandonarea unor surse. Și așa stau sute de mii de mastodonți pe câmpiile țării. În localitatea învecinată Gotlob, aceeași poveste. Un zăcământ uriaș de gaze, abandonat tot de Petrom pe motiv de lipsă de bani, e luat acum de americanii de la Amroco Energy. Oamenii din zonă spun că zăcământul ar fi mult mai mare decât cel din Jimbolia. Petromul nu a putut să facă un proiect viabil și să-i acorde și finanțare ca să sape cel puțin o sondă de cercetare. Mult le-ar folosi localnicilor din comună sosirea în forță a americanilor. În români nu mai au bază. Nici ei, nici cei din comunele învecinate n-au reușit să se racordeze la gaz. Dumneavoastră stați pe gaz de miliarde de euro. Da, adică. sigur că da. Și fără să aveți gaz. Fără să avem gaz. Gazul cumpărăm pentru găticea asta. Degeaba visează însă satul la bunăstare. Chiar dacă vor investi masiv occidentalii, nici lor, nici nouă nu ne va fi mai bine. Pentru că legea din România, făcută acum 7 ani, stabilește suspect redevențe infime pentru resursele naturale. Anul trecut, în bugetul statului, au intrat doar 150 de milioane de euro din redevențele petroliere, insignifiant față de cât ar trebui să fie. Eu o consider o trădare a părții române pentru petrolul românesc. La privatizare s-a luat în calcul sub $50 barilul. El a escaladat cu 2 ani, 3 ani în urmă, a ajuns la vreo 140. În plus, străinii care vor veni la noile zăcăminte au o arie restrânsă la dispoziție. În 2004, statul român a vândut pe doar 700 de milioane de euro tot țițeiul țării, în condițiile în care el valorează acum 14 miliarde de euro. Mai mult, e gata să renunțe și la ultimele acțiuni pe care le mai are la Petrom. O decizie care pe termen scurt va aduce bani la buget, dar care face ca statul să piardă orice tip de control asupra resurselor din subsolul României. Noi, în Petrom, nu avem majoritate, nu avem putere de decizie, suntem acționari, pur și simplu. La resurse s-a renunțat, din păcate, în momentul când s-a privatizat compania. Dacă ar avea viziune, guvernanții ar decide acum să investească în exploatarea gazului de șist. În lume, competiția pentru noi surse de energie e uriașă. SUA își asigură deja jumătate din consum prin acest tip de hidrocarbură. Aceste gaze sunt exploatate în momentul de față în Statele Unite și Canada, unde au adus o creștere substanțială a nivelului de rezerve. Europa toată a început să-și cerceteze pământul, nădăjduind că își va reduce dependența față de Rusia. Polonia a găsit deja rezerve de gaz care îi asigură consumul pe 30 de ani. Ungaria, Franța și Ucraina au făcut studii amănunțite pentru a stabili cantitatea de gaze noi pe care ar putea să o exploateze. Numai noi stăm degeaba. Până în momentul de față, în România nu au fost făcute cercetări pentru gazele neconvenționale. România consumă pe an 13,6 miliarde de metri cubi de gaz. Dacă ar exista o investiție care să asigure măcar 3 miliarde de metri cubi pentru populație, nu am mai fi nevoit să luăm gazul de la ruși la preț dublu. Iar acum, guvernul se vede nevoit să majoreze din nou prețul, pentru că în ultimii ani a subvenționat afacerile unor clienți politici care au beneficiat de gaz ieftin din producția internă, împovărând populația. Nu a făcut acest lucru în condiții de criză în favoarea populației României, în schimb a făcut-o în favoarea unor agenții economici. Acest tip de comportament împovărează în continuare prețul la consumatorul român. Situația e identică și în cazul petrolului. Din necesarul României de 11,5 milioane de tone, doar 4,3 milioane reprezintă producție internă.
Țițeiul care se extrage acum din România ajunge pentru o singură rafinărie, iar noi suntem 5 rafinării mari. Restul petrolului e importat în cea mai mare parte de companiile Lukoil și Rompetrol, care își aduc materia primă de la mii de kilometri distanță. Navele care aduc țițeiul din Kazahstan ajung aici la 8 km de țărm, se conectează la această tubulatură, după care țițeiul este stocat în acel terminal și printr-o conductă imensă pe fundul mării, țițeiul este dus la rafinăria Petromidia. Așa se face că, deși avem resurse mai mari decât multe țări europene, la noi combustibilul se scumpește mai des decât în Occident. Numai anul trecut, companiile au majorat cu 24% prețul la motorină și cu 20% la benzină. Guvernul nu a intervenit. Nu a intervenit pentru că i-a convenit, încasând peste 50% din fiecare litru. Și atunci au preferat să încaseze și să transfere această povară pe seama consumatorului. Stăm cu rezervele în pământ și plătim din greu incompetența statului, pentru că un sistem corupt și fără vlagă refuză să se gândească la viitor, permițând altora să ne exploateze subsolul, să facă afaceri de miliarde cu resursele noastre și să plece apoi, lăsând în urmă nimic.